Prima rază de lumină a zorilor se ivește peste orizontul african. Un soare auriu răsare, revărsând foc lichid peste savana nesfârșită. Umbrele se întind peste salcâmi. Martori tăcuți ai luptei eterne care se desfășoară aici. Pământul se trezește încordat. Aerul poartă tunetul surd al copitelor îndepărtate, bubuind ca o furtună peste câmpii. Gnu, zebre, antilope, un val viu de mușchi și instinct, mânat de foame, frică și supraviețuire. Dar acolo unde se adună prada, pândesc prădătorii. Ascunși printre ierburile înalte, ochii strălucesc de foame. Ghearele se înfig în praf. Fălcile se încleștează, așteptând momentul izbucnirii. Aici, supraviețuirea nu este luată de bună. Este o luptă pentru ea. Savana este o tablă de șah unde fiecare mișcare poate însemna viață sau moarte. Prădătorii se ciocnesc, prada se împrăștie, iar echilibrul puterii se schimbă cu fiecare răsărit. Leii cu dominația lor urlătoare, hienele necruțătoare și viclene, și apoi lupii pictați, câinii sălbatici ai Africii, maieștri ai strategiei, alergători necruțători, vânători născuți din unitate. Sunt niște fantome în vânt, de neoprit odată ce își aleg prada. Puține creaturi inspiră atâta venerație sau se confruntă cu provocări atât de neobosite. Bine ați venit în lumea sălbatică a câinilor sălbatici din Africa. În această sălbăticie, niciun prădător nu domnește fără rivali. Câinii sălbatici din Africa trăiesc în conflict constant cu doi rivali formidabili, leii și hienele. Leii, cu puterea lor imensă, îi consideră pe câinii sălbatici drept concurenți și adesea drept pradă. O singură lovitură a unui leu poate pune capăt vieții unui câine. Haitele trebuie să rămână vigilente, deoarece un pui neglijent sau o vânătoare nepotrivită îl pot atrage pe regele animalelor, iar întâlnirea se termină aproape întotdeauna cu sânge. Apoi sunt hienele, necrofagii, hoții și oportuniștii. Ei urmăresc neobosit câinii, așteptând momentul în care aceștia epuizează, momentul în care se obține o pradă, momentul în care haita se oprește pentru a-și trage sufletul. Numărându-i copleșitor, sunt copleșitori. O duzină de fălci chicotitoare îi pot împrăștia chiar și pe cei mai hotărâți vânători, smulgând mâncarea muncită cu greu într-o frenezie de dinți și râsete. Pentru câinii sălbatici, supraviețuirea nu înseamnă doar vânătoare, ci și apărarea prăzii, a puiilor și a însăși existenței lor de acești adversari necruțători. Fiecare vânătoare riscă să se transforme într-o bătălie, fiecare masă într-un război. Dar pentru a înțelege această rivalitate, trebuie mai întâi să înțelegem câmpul de luptă pe care îl traversează. Câinii sălbatici sunt copiii vastei sălbăticii africane. De la auridul Serengeti la labirintul căilor navigabile din delta Okavango, până la tufișurile accidentate ale Parcului Național Kruger, ei cutreieră acolo unde pământul însuși determină supraviețuirea. Serengeti este o mare de iarbă, plină de migrații care se întind cât vezi cu ochii. În această întindere deschisă, câinii sălbatici se bazează pe rezistența lor, urmărindu-și prada până când chiar și cea mai rapidă antilopă se prăbușește. În delta Okavango, povestea se schimbă. Acolo, apa inundă câmpiile, forțând prădătorii să se adapteze. Câinii trebuie să-și croiască drum prin stuf și bălți puțin adânci, transformând vânătoarea într-un joc de răbdare și precizie. Kruger, cu tufișurile sale dese și aflorimentele stâncoase, necesită o strategie diferită, furtul, tăcerea și ambuscada prin tufișuri. Însă peisajele Africii nu sunt niciodată nemișcate. Anotimpurile le transformă cu o forță brutală. Ploile aduc abundență, râurile se umflă, pajiștile prosperă, prada se îngrașă. Apoi vine seceta, râurile dispar în pământul crăpat, prada slăbește, prădătorii disperă. Focul pârjolește pământul, consumând tot ce-i stă în cale, doar pentru a face loc unei renașteri verzi. Este o lume a extremelor, unde supraviețuirea aparține doar celor adaptabili. În acest teatru al extremelor, câinele sălbatic african își începe povestea
suplu, agil, neobosit. Câinele sălbatic african este o creatură concepută nu pentru forță brută, ci pentru rezistență, precizie și unitate. A-l vedea în mișcare înseamnă a zări o evoluție perfecționată pentru a supraviețui în cele mai ostile ținuturi. La prima vedere, sunt izbitoare. Blana lor este stropită cu modele îndrăznețe de negru, auriu, alb și roșcat. O pânză vie pe care nu o împărtășesc doi indivizi. Aceste marcaje pătate nu sunt doar frumoase, ele servesc drept camuflaj, estompând conturul turmei în timp ce se mișcă prin iarba înaltă și umbre. În lumina aurie a zorilor se contopesc cu peisajul, devenind sclipiri de culoare pe fundalul savanei. Spre deosebire de lei care se bazează pe forța fizică pură, sau de gheparzi care riscă totul într-un sprint exploziv, câinii sălbatici sunt construiți pentru rezistență. Picioarele lor, lungi și subțiri, îi poartă fără efort pe distanțe mari. Urechile lor mari și rotunjite, care se rotesc ca niște antene radar, îi mențin atenți la cel mai mic foșnet al prăzii sau la apropierea unui pericol. Cuștile lor toracice adânci și late adăpostesc, plămâni puternici, care pot rezista la urmăriri neobosite de kilometri întregi. Și apoi mai este maxilarul, nu la fel de greu ca al unui leu, nici la fel de zdrobitor ca al unei hiene, dar ascuțit și eficient. Dinți făcuți să taie, să sfâșie și să sfâșie carnea rapid înainte ca necrofagii să sosească. Este o armă a vitezei mai degrabă decât a forței brute, o sabie acolo unde alții mânuiesc ciocane. Inimile lor sunt de asemenea enorme, un adevărat motor al rezistenței. În timp ce mulți prădători se bazează pe furiș sau pe ambuscadă, cea mai mare armă a câinelui sălbatic este rezistența sa. Prada îi poate depăși într-o rafală de vânătoare, dar câinii nu se opresc niciodată. Îi urmăresc, îi presează, se epuizează, până când epuizarea înlocuiește viteza, iar prada se împiedică în praf. Însă anatomia singură nu este suficientă. Ceea ce distinge câinele sălbatic de atâtea altele nu este doar corpul său, ci și legătura dintre el și el. Biologia sa este inseparabilă de comportamentul său. Picioarele lungi sunt cele mai eficiente atunci când se mișcă la unison. Urechile ascuțite devin turnuri de veche atunci când haita se oprește să asculte. Chiar și modelele pătate ale blănii sunt un simbol al apartenenței, permițând fiecărui membru să se recunoască reciproc în haosul vânătorii. Câinele sălbatic african nu este doar un vânător, este o capodoperă a naturii, un prădător creat nu pentru glorie solitară, ci pentru supraviețuire colectivă. Și în acest colectiv, în inima haitei, rezidă adevărata sa putere. În sălbăticie, numărul înseamnă adesea supraviețuire, dar pentru câinele sălbatic african, numărul înseamnă ceva mai important: unitate, strategie, familie. Spre deosebire de mulți prădători care se tolerează reciproc doar din necesitate, câinii sălbatici prosperă datorită conexiunii. Haita nu este pur și simplu un grup, este un organism viu, fiecare individ fiind o celulă vitală, mișcându-se și respirând ca unul singur. În centrul acestei structuri se află perechea alfa. Spre deosebire de lei, unde dominația se obține prin lupte brutale, conducerea câinilor sălbatici se bazează pe stabilitate și cooperare. Masculul și femela alfa nu sunt tirani care conduc subordonații lor. Ei sunt ghizii, cei care iau deciziile, cei care asigură supraviețuirea tuturor. Doar femela alfa se reproduce, dar puii ei nu sunt doar ai ei, ci ai întregii haite. Frați, surori, unchi, mătuși, toți își asumă rolul de gardieni și îngrijitori. Ceea ce face ca această ierarhie să fie extraordinară este lipsa sa de egoism. În timp ce lupii nordici se întorc uneori unii împotriva altora în perioadele de stres, câinii sălbatici sunt uimitor de loiali unii altora și altruiști față de haita lor. Își hrănesc mai întâi puii, apoi pe cei răniți și apoi pe ei înșiși. Scâncetul unui pui sau slăbiciunea unui câine bolnav nu rămân nespuse. Hrana este regurgitată direct din gura vânătorilor pentru a-i hrăni pe cei rămași în urmă.
Nimeni nu rămâne fără mâncare. Unitatea lor se extinde și la luarea deciziilor. Înainte de o vânătoare, câinii sălbatici îndeplinesc un ritual unic printre carnivore. Adunarea socială. Haita se adună, dând din cozi și ciulind urechile, emițând scârțâituri și ciripituri ascuțite, care sună aproape ca niște păsări. În acest cor prinde avânt. Cu cât mai mulți câini răspund, cu atât este mai probabil ca vânătoarea să aibă succes. Este democrația în forma sa cea mai pură, o decizie colectivă pecetluită nu prin forță, ci prin participare. Această coeziune este și cea mai mare apărare a lor. Un câine sălbatic solitar este vulnerabil în fața leilor, hienelor și chiar a leoparzilor. Dar împreună, mișcările lor sincronizate îi derutează pe inamici. Numărul lor îi intimidează pe rivali. Când un pui este amenințat, haita strânge rândurile, un zid de fălci care pocnesc și corpuri neînfricate. Când vânează, se hrănesc unul lângă altul, fiecare mușcătură făcând parte dintr-o victorie comună. Haita înseamnă familie, siguranță și putere, dar și identitate. A te separa de ea înseamnă a te confrunta cu o moarte aproape sigură. A rămâne în ea înseamnă a aparține uneia dintre cele mai unite societăți din regnul animal. Aici, în inima haitei, iese la iveală adevăratul geniu al câinelui sălbatic. Puterea multora, contopită într-unul singur. În vasta singurătate a sălbăticiei africane, supraviețuirea depinde de mai mult decât de forță sau viteză. Depinde de conexiune, de o modalitate de a ne găsi unii pe alții atunci când suntem împrăștiați, de a ne coordona atunci când izbucnește haosul, de a rămâne uniți, de o singură bătaie a inimii, o singură mișcare, o singură minte. Pentru câinele sălbatic african, comunicarea este firul invizibil care leagă haita. Vocile lor sunt diferite de cele ale oricărui alt prădător, în timp ce leii răcnesc pentru a-și proclama dominația, iar hienele chicotesc frenetic. Câinii sălbatici vorbesc cu scârțâituri și ciripituri ascuțite care par aproape delicate, mai degrabă asemănătoare cu o pasăre decât cu o fiară. Totuși, sub aceste sunete se ascunde un scop extraordinar. Un singur foșnet în iarbă poate face diferența între a găsi haita sau a te rătăci. Un cor de ciripituri poate începe o vânătoare, fiecare strigăt alimentându-l pe următorul, până când haita avansează ca un val viu. Iar când se despart în timpul urmăririi, strigătele lor profunde și bântuitoare de tip hu, care ajung departe în savană, îi călăuzesc înapoi. A-i auzi în liniștea nopții este ca și cum ai auzi o familie care se adună în întuneric. Dar limba lor nu este doar sunet. Și corpurile lor vorbesc. Cozile foșnesc furios de entuziasm. Urechile tresar de alarmă. Boturile îi mângâie liniștitor pe pui. Chiar și tăcerea are o semnificație. O figură nemișcată în iarba înaltă, semnalând răbdare înainte de atac. Această rețea complexă de semnale este ceea ce îi face vânători de neegalat. În timp ce o leoaică trebuie să-și semnaleze mândria prin încordarea corpului sau o mișcare a cozii, câinele sălbatic comunică printr-un flux constant de sunete și gesturi, asigurându-se că niciun vânător nu se rătăcește sau nu se oprește în mișcarea sa. O vânătoare nu este o avalanșă de indivizi, ci o simfonie de intenții. Chiar și în repaus, comunicarea nu se oprește niciodată. În bârlog, puii țipă și gem, mamele răspund cu ciripituri blânde, iar adulții se salută reciproc cu linguri și mângâieri blânde. Aceste mici ritualuri întăresc legătura dintre ei, amintindu-le fiecărui membru de locul său în grup. Poate cel mai remarcabil lucru este modul în care aceste strigăte transmit speranță. Când un membru rănit al haitei rămâne în urmă, strigătele sale nu sunt auzite. Ceilalți așteaptă, încetinind ritmul și întorcându-se dacă este necesar. Nu sunt abandonați. În limbajul câinilor sălbatici, loialitatea este mai puternică decât foamea. În sălbăticia africană, unde tăcerea poate însemna moarte, vocile câinilor sălbatici se înalță peste pajiști ca o muzică. Un cor al unității, un limbaj al supraviețuirii, promisiunea că nimeni nu vânează, nu luptă și nu trăiește singur.
Și această unitate, exprimată prin sunet și gesturi, este cea care alimentează cea mai uimitoare putere a sa, vânătoarea. În savană, vânătoarea nu începe cu tăcere, ci cu entuziasm. Câinii sălbatici nu își pândesc prada cu o anticipare tăcută, precum leoparzii. Ei sar în acțiune cu energie și hotărâre, strigătele lor răsunând prin iarbă ca și cum și-ar anunța intenția. Pentru mulți, acest lucru ar putea părea nechibzuit, alertarea prăzii înainte de atac. Dar pentru câinii sălbatici, vânătoarea nu este despre secret, este despre inevitabilitate. Puterea lor constă în rezistență, în timp ce un ghepard riscă totul într-un sprint exploziv care durează mai puțin de 1 minut, iar leii recurg la ambuscade din adăpost. Strategia câinelui sălbatic este mult mai brutală în simplitatea sa. Nu se oprește. Odată ce o haită se fixează asupra prăzii, urmărirea devine neobosită. Picioare lungi și subțiri se întind pe pământ, purtându-i într-un ritm constant de aproape 65 de kilometri pe oră. Nu secunde, nu minute, ci kilometri și kilometri. Plămânii lor enormi se umplu și se golesc în ritm, inimile lor bubuind ca niște tobe de război. În primele momente, prada îi poate depăși, o impala sărind cu o grație disperată, un pui de gnu aruncându-se asupra turmei. Dar timpul este dușmanul prăzii, iar timpul este întotdeauna favorabil câinelui. Coordonarea este esențială. Haita se împrăștie, unii încercuiesc la stânga, alții la dreapta, mânând animalul panicat în câmp deschis. Când unul obosește, altul sare înainte, ocupându-i locul în urmărire. Nu există un singur erou aici. Fiecare câine își joacă rolul, țesând o strategie perfecționată prin instinct și practică. Prada se împiedică. O ezitare, o șovăială în mersul ei, iar haita se închide. Praful explodează sub labe. Aerul se umple de gâfâieli și mârâieli. Ultimele momente sunt rapide, eficiente, nemiloase. În timp ce leii își sufocă victimele în lupte prelungite, câinii sălbatici își doboară prada în câteva secunde, copleșind prada cu numărul lor mare. Aceasta nu este cruzime, ci necesitate, căci viteza înseamnă supraviețuire, atât pentru vânători, cât și pentru pradă, a cărei suferință este, din fericire, scurtă. Această metodă de vânătoare face din câinii sălbatici unul dintre cei mai de succes prădători din Africa. În timp ce leii au succes doar într-o 4 vânătoare, iar gheparzii chiar mai puține, câinii sălbatici ies victorioși în aproape 80% din urmăririle lor. Aici, pe câmpiile deschise, perseverența este cea mai mortală armă dintre toate. Și totuși, niciun măcel din Africa nu rămâne nespus. Unde există sânge, există rivali care așteaptă să-l fure. Fiecare vânătoare spune 2 povești, una despre urmărire și una despre supraviețuire. Pentru câinii sălbatici, prada lor este la fel de variată ca peisajele pe care le traversează. Impalele agile se năpustesc prin tufișuri, împrăștiind praf și lumina soarelui cu salturile lor. Puii de gnu, separați de turmă, se împiedică de picioarele tremurânde. Chiar și zebrele, puternice și sfidătoare, pot cădea dacă epuizarea le învinge puterea. Pentru lupii pătați, orice siluetă de pe savană este o pradă potențială, dacă șansele sunt bune. Însă prada nu este doar o victimă. Fiecare și-a dezvoltat propriile apărări împotriva vânătorilor necruțători. Impalele explodează în rafale de viteză, zigzagând pentru a-și alunga urmăritorii. Turmele de gnu se aliniază strâns, cu coarnele coborâte, ca și cum i-ar provoca pe câini la o șansă. Zebrele, cu loviturile lor devastatoare, pot pune capăt unei vânători dintr-o singură lovitură. În acest dans etern, supraviețuirea este o competiție de rezistență, viclenie și precizie. Totuși, chiar și după victorie, bătălia câinilor sălbatici este departe de a se fi încheiat. Prădătorii africani trăiesc într-o rețea de conflicte, unde fiecare pradă riscă să devină prada alteia. Din umbră, hienele sosesc primele, atrase de sunetul luptei, de mirosul sângelui adus de vânt. Râsul lor răsună, un cor batjocoritor anunțându-le sosirea. O singură hienă poate fi o pacoște.
o duzină poate fi copleșitoare. Hărțuiesc, mușcă și smulg carcasele, iar insistența lor epuizează chiar și cea mai feroce haită. Și apoi mai sunt leii, regi care nu tolerează rivali. O haită nu va ezita să fure o pradă, chiar dacă asta înseamnă să sacrifice câinii care au obținut-o. Leii nu concurează, ei domină. Pentru un câine sălbatic, vederea unui leu la orizont nu este doar o amenințare la adresa hranei, ci și la adresa vieții însăși. Prădătorii mai mici joacă și ei un rol în această dramă. Șacalii cutreieră malurile apei, năvălind în aer pentru a apuca o bucată uitată. Vulturii se învârt în spirală, așteptând ca haosul să se termine pentru a se putea năpusti într-o rafală de aripi. Chiar și crocodilii, în vânătoarea lor pe râu, așteaptă cu răbdare ca câinii să greșească pe țărm. În lumea asta, nimic nu e sigur. O vânătoare poate începe cu triumf, doar pentru a se termina cu înfrângere. O masă muncită cu greu poate dispărea într-o clipă. Pentru câinii sălbatici, supraviețuirea nu înseamnă doar vânătoare, ci și apărarea a ceea ce le aparține într-un ținut unde fiecare prădător tânjește și fiecare rival așteaptă momentul de slăbiciune. Astfel, hrănirea devine mai mult decât o necesitate. Devine un ritual al urgenței, unității și sacrificiului. Uciderea e terminată. Praful s-a așezat și zace tăcut în iarbă. Dar pentru câinele sălbatic, vânătoarea este doar jumătate din poveste. Ceea ce urmează este la fel de vital, ritualul de hrănire, o ceremonie care dezvăluie adevărata esență a haitei. Spre deosebire de lei, care se luptă pentru cele mai bune tăieturi cu mârâituri și gheare, câinii sălbatici abordează mâncarea cu o disciplină remarcabilă. Nu există luptă pentru dominație sau acumulare de carne. În schimb, o ordine tăcută guvernează haosul, iar în centrul acestei ordini se află un principiu pe care puțini prădători îl împărtășesc. Cei mai slabi mănâncă primii. Puii, acești moștenitori fragili ai viitorului haitei, sunt aduși în față. Micile lor boturi se afundă în carcasa încă caldă, trăgând de rămășițe cu o nerăbdare stângace. Adulții planează protector, nu le smulg, ci îi protejează de vulturi sau intruși. Odată ce puii sunt hrăniți, cei bolnavi și răniți le iau rândul. Vânătorii care îi urmăresc, arzându-și energia în cursă, așteaptă cu răbdare până când toți ceilalți sunt mulțumiți. Abia atunci avansează cei mai puternici, sfâșind tendoane și oase cu fălcile ascuțite de necesitate. Hrănirea în sine este rapidă, un vârtej de mișcare și sunete. Zeci de boturi se afundă în carne, fălcile lucrând la unison. În câteva minute, o antilopă poate fi dezbrăcată până la oase, lăsând în urmă doar tăcere și o pată de pământ roșu. Această eficiență nu este lăcomie, ci supraviețuire. Cu cât termină mai repede, cu atât au mai puține șanse rivalii să le fure prada câștigată cu greu. Dar poate cel mai extraordinar ritual are loc departe de pradă. Pentru cei care au rămas în urmă, puii din bârlog, femela alfa care alăptează sau un coleg de haită prea slăbit pentru a vâna. Mâncarea continuă să vină. Vânătorii se întorc cu stomacurile pline, nu pentru ei înșiși, ci unul pentru celălalt. La scâncetul puilor sau la împingerile insistente ale bolnavilor, vânătorii își plecă capetele și regurgitează carnea bogată, pe jumătate digerată, în gurile lor nerăbdătoare. Ni se poate părea neplăcut, dar pentru câinii sălbatici este dragostea făcută tangibilă, o ancoră de salvare între vânători și cei care așteaptă în umbră. Acest act de altruism cimentează legături mai puternic decât orice comandă a unui alfa. Fiecare mușcătură comună este o promisiune că nimeni nu este uitat sau abandonat. Este ceea ce permite haitei să reziste secetei, să supraviețuiască pierderilor și să prospere acolo unde alți prădători eșuează. Pentru câinii sălbatici, mâncarea nu este doar despre supraviețuire, este vorba despre familie. Însă această unitate, oricât de puternică, se confruntă cu teste constante. Dincolo de cercul haitei pândesc dușmani mult mai mari, regii savanei și necrofagii nopții.
Ospățul abia se termină când aerul se schimbă. Un murmur înfundat răsună peste prerie. Un sunet mai vechi decât amintirile, vocea leilor. Pentru câinii sălbatici africani, niciun rival nu reprezintă un pericol mai mare decât așa numiții regi ai savanei. Întâlnirea este la fel de inevitabilă pe cât este de mortală. Lei și câinii sălbatici sunt uniți de o rivalitate făurită de evoluție. Amândoi vânează aceeași pradă, antilope, gnu și chiar pui de bizon, și amândoi își domină teritoriile cu precizie. Însă, în timp ce câinii sălbatici se bazează pe viteză, cooperare și rezistență neobosită, leii posedă forță brută și dimensiuni copleșitoare. Confruntarea lor nu este doar o luptă pentru carne, este o bătălie între două filozofii ale supraviețuirii. Când leii își ajung prada, dinamica se schimbă instantaneu. Ceea ce cu câteva clipe în urmă era o sărbătoare de familie, se transformă într-o luptă pentru supraviețuire. Haita cunoaște regulile. Leii rareori tolerează competiția. O haită poate coborî cu o încredere fulminantă, împrăștiind câinii înainte ca aceștia să se gândească măcar să-și apere prada. Însă câinii sălbatici nu sunt lași. Deși sunt mai mici, nu renunță ușor. Arma lor nu este forța, ci coordonarea. Cu lătrături, țipete și mișcări rapide, îi înconjoară și îi hărțuiesc pe lei, sărind să le muște coada și călcâiele. Este un joc de curaj și precizie, niciodată menit să ucidă, ci să distragă atenția și să întârzie. Dacă leii sunt lenți, dacă haita este îndrăzneață, câinii sălbatici ar putea fura câteva bucăți, suficiente pentru a-și hrăni pui înainte ca o retragere să devină inevitabilă. De cele mai multe ori însă, rezultatul este brutal. O singură leoaică cântărește de 3 ori mai mult decât un câine sălbatic. Cu o lovitură sau o mușcătură zdrobitoare, poate curma o viață în câteva secunde. Multe grupuri poartă cicatricile acestor întâlniri, povești scrise în urechi rupte și cozi lipsă. Litere întregi de pui au fost măcelărite de lei, nu din foame, ci din rivalitate. Strategia nemiloasă a unui prădător de a elimina concurența. Totuși, câinii rezistă. Viteza lor le oferă un avantaj cu care leii nu se pot lăuda niciodată: zborul. Deși atacul unui leu este terifiant, acesta se disipă rapid, forțându-i pe câini să se împrăștie și să se regrupeze. Ceea ce pierd în carne, câștigă în supraviețuire, trăind pentru a vâna încă o zi. Aceste confruntări dezvăluie echilibrul fragil al savanei. Pentru lei, câinii sălbatici sunt niște tâlhari vicleni și pacoste care îndrăznesc să le conteste autoritatea. Pentru câinii sălbatici, leii sunt atât călăi, cât și învățători fără să știe, modelând tacticile haitei și ascuțindu-i instinctul de cooperare. Fiecare întâlnire, fie ea victorioasă sau tragică, le întărește unitatea și astfel rivalitatea continuă, scrisă peste generații de sânge și praf. În mijlocul câmpiilor africane, leii pot deține coroana, dar câinii sălbatici posedă ceva la fel de puternic: rezistența. Dar leii nu sunt singura amenințare. Dincolo de coama lor aurie pândește un alt adversar, unul care coboară din cer și așteaptă cu răbdare la marginea lor: necrofagii, vulturii și hienele care transformă moartea în oportunitate. Dacă leii sunt rivalii de care se tem câinii sălbatici, hienele sunt dușmanii pe care îi disprețuiesc. Pentru lupii pictați, hienele nu sunt regii maestuoși ai savanei, ci hoți eterni, umbre ascunse care nu vânează niciodată cu grație, ci doar oportuniste. Dinamica dintre câinii sălbatici și hiene este una de hărțuire constantă. Hienele urmează haitele ca niște umbre cusute pe labele lor, observând, așteptând, calculând. Știu că vânătoarea câinilor este rapidă și eficientă și au învățat că, dacă întârzie suficient de mult, pot sări peste ei când epuizarea îi cuprinde, furând o masă fără măcar să transpire. Pentru câini, acest lucru este exasperant. Imaginați-vă că alergați kilometri întregi, consumând fiecare picătură de energie pentru a doborî o gazelă, doar pentru ca o haită de hiene să năvălească, să-și pocnească fălcile masive și să le împrăștie rândurile atent coordonate. Hienele nu trebuie să fie mai rapide decât o antilopă.
Trebuie doar să fie mai rapide decât diplomația. Strategia lor este forța brută, numărul și intimidarea. Și funcționează. Câinii sălbatici, în ciuda ferocității lor, sunt vânători ușori. O singură hienă cântărește jumătate din greutatea unui câine adult, iar fălcile sale zdrobitoare sunt arme pe care niciun câine nu le poate egala singur. Când apare o hienă, câinii pot rezista, atacând și mușcând pentru a-și apăra prada. Dar când apar 2 sau 3, balanța se înclină. Când sosește un clan întreg, rezultatul este inevitabil. Câinii se retrag, cu cozile băgate între picioare, lăsând în urmă doar praf și resentimente. Însă povestea nu este întotdeauna unilaterală. Hienele pot fi mai puternice, dar câinii sălbatici sunt mai curajoși decât par. Haitele mici vor hărțui chiar și o hienă singuratică, năvălind din toate unghiurile, mușcându-i posteriorul și distrăgând atenția cu o viteză neobosită. Puterea lor constă în hărțuire și munca în echipă, un roi amețitor care o face chiar și pe cea mai încăpățânată hienă să se gândească de 2 ori. Uneori, când majoritatea este în favoarea lor, câinii sălbatici își recuperează prada, dovedind că unitatea poate învinge forța brută. Totuși, majoritatea întâlnirilor se termină cu hienele râzând la urmă. Țipetele și râsul lor străpung noaptea în timp ce sfărâmă oasele pe care câinii le-au sfărâmat cu atâta trudă. Pentru hiene, câinii sălbatici sunt doar muncă neplătită, vânători eficienți care oferă ospățul. În mod curios însă, această rivalitate a creat un loc pentru amândoi. Câinii sălbatici, conștienți de nevoia lor de a mânca repede, și-au dezvoltat ritualurile frenetice și rapide de hrănire. Hienele, oportuniste eterne, îi mențin pe câini alerți și eficienți, asigurându-se că nicio pradă nu se irosește. Este o alianță crudă, făurită nu din respect, ci din necesitate, înscrisă în legea savanei. Pentru lupii pictați, hienele sunt mai mult decât simple hoți. Sunt o dovadă a rezistenței. Fiecare masă furată este o reamintire a faptului că supraviețuirea nu este niciodată garantată, că până și perfecțiunea învânătoare poate fi distrusă de forță și perseverență. Și astfel, goana continuă, câinii alergând, hienele urmându-i, 2 specii legate într-o rivalitate la fel de veche ca pajiștile în sele. Lupta câinelui sălbatic african pentru supraviețuire nu se termină cu leii și hienele. Savana este un peisaj aglomerat, iar fiecare prădător, mare sau mic, rapid sau răbdător, are un rol de jucat în această competiție nesfârșită pentru hrană și teritoriu. Pentru lupii pătați, fiecare vânătoare aduce cu sine o întrebare. Cine mai este atent la ei? Luați leopardul, de exemplu. Secretos, solitar și extrem de răbdător, acesta nu caută de obicei confruntarea directă cu câinii sălbatici, dar drumurile lor se intersectează. O vânătoare în haită reușită, aerul încărcat cu mirosul metalic de sânge, poate scoate un leopard din umbră. Spre deosebire de forța brută a leilor sau de tacticile de gloată ale hienelor, leopardul este un oportunist. Poate sări asupra lui în timp ce câinii sunt distrași de mâncat, furat de resturi sau târând o carcasă nesupravegheată în siguranța unui copac. Câinii sălbatici, deși neînfricați ca număr, rareori riscă o luptă prelungită cu această felină puternică. Apoi există gheparzii, sprinterii savanei. Deși nu au forța brută a leilor sau a leoparzilor, excelează prin viteză pură. Gheparzii și câinii sălbatici urmăresc adesea aceeași pradă, de la gazele la impale. Dar în această rivalitate, câinii sălbatici au de obicei avantajul. O haită coordonată poate rezista mai mult și poate depăși cu mult manevrabilitatea unui ghepard, uneori chiar alungându-l de prada proaspăt prinsă. Pentru ghepard, pericolul constă în epuizare. O masă furată ar putea însemna zile de foame. Pentru câinii sălbatici, este o altă victorie în jocul de șah nesfârșit al lanțului trofic. Și totuși, competiția nu se rezumă întotdeauna la dinți și gheare. În ceruri, vulturii patrulează cerul. Vederea lor fină poate identifica prada de la kilometri distanță, coborând în spirală ca niște vestitori cu pene a inevitabilității.
Pentru câinii sălbatici, vulturii sunt mai mult decât niște simple necrofage. Ei reprezintă o amenințare la adresa secretului. Zborul în cerc al vulturilor poate alerta leii, hienele și chiar oamenii cu privire la o nouă pradă, transformând ceea ce ar fi trebuit să fie un ospăț liniștit într-un câmp de luptă. Această rețea mai largă de competitori dezvăluie un adevăr profund. Niciun prădător nu trăiește izolat. Fiecare vânătoare, fiecare ucidere face parte dintr-un efect de domino mai amplu în întregul ecosistem. Câinii sălbatici, în ciuda eficienței și muncii lor în echipă, trebuie să cântărească constant riscurile și recompensele. Se opresc ei la o carcasă și riscă să atragă rivali? Abandonează o masă la mijlocul felului de mâncare, salvând vieți, dar risipind energie? Astfel de decizii determină soarta Haitei. Supraviețuirea aici nu se rezumă doar la cine aleargă cel mai repede sau luptă cel mai dur, ci cine se adaptează cel mai bine la interferențele constante ale rivalilor, de la umbrele leoparzilor până la aripile vulturilor. Dar în natură, supraviețuirea nu înseamnă doar conflict, ci și conexiune. Pentru a înțelege cu adevărat lupii pictați, trebuie să privim dincolo de bătălii și rivali, către rețeaua fragilă a vieții care îi leagă de toate creaturile din jurul lor. În sălbăticia africană neiertătoare, unde prădătorii se ciocnesc, iar supraviețuirea este un test zilnic. Un moment de speranță liniștită strălucește cel mai puternic, nașterea unei noi generații. Pentru câinii sălbatici africani, reproducerea nu înseamnă doar transmiterea genelor, ci un efort comunal atent orchestrat, bazat pe strategie și cooperare. În centrul acestei povești se află femela alfa. Spre deosebire de lei, unde mai multe femele pot crește pui simultan, sau de hiene, unde concurența este acerbă, haita de câini sălbatici prioritizează eficiența. Doar femela alfa se poate reproduce, asigurând supraviețuirea unei cuiburi puternice și unite, mai degrabă decât dispersarea resurselor. Partenerul ei, masculul alfa, o susține, dar haita, frații, surorile, mătușile și unchii ei, este cea care poartă adevărata responsabilitate de a-și crește pui. La începutul sezonului de bârlog, femela alfa caută un refugiu ascuns, o vizuină abandonată de furnicar sau o crăpătură de stâncă adăpostită. Acolo, ea dă naștere la 10 până la 14 pui mici, orbi, neajutorați și care țipă în întuneric. În următoarele 3 luni, bârlogul devine inima vibrantă a existenței haitei. Vânătorile sunt planificate în jurul lui, teritoriile sunt apărate cu o ferocitate reînnoită, iar fiecare membru devine un gardian. Spre deosebire de majoritatea prădătorilor, câinii sălbatici dau dovadă de un instinct extraordinar de creștere colectivă a animalelor. Când vânătorii se întorc de la vânătoare, nu numai că hrănesc animalele, dar le regurgitează carne pentru pui și chiar pentru mama care alăptează. Masculii subordonați păzesc bârlogul. Frații mai mari ling și îi mângâie pe nou-născuți, menținându-i curați și la căldură. Iar când pericolul pândește, fie că este vorba de o hienă care pândește, un leu curios sau chiar vulturi care dau târcoale deasupra, haita se adună cu o viteză explozivă, formând un scut viu în jurul puiilor lor vulnerabili. Această devoțiune comunitară dezvăluie un adevăr ascuns. Câinii sălbatici nu sunt simpli vânători ai savanei. Sunt îngrijitori, legați de o loialitate atât de profundă, încât până și cel mai umil membru al haitei va muri de foame pentru a hrăni puii. Supraviețuirea lor nu depinde de dominare, ci de unitate. Pe măsură ce săptămânile trec, bârlogul răsună de urlete jucăușe și bătălii simulate. Puii stângaci, cu ochii mari, se zbat în praf, învățând abilitățile adulților în miniatură. Dar timpul se scurge. La 3 luni, trebuie să părăsească bârlogul și să se alăture haitei în mișcare. Din acel moment, încep lunga ucenicie a supraviețuirii, alergând alături de vânători, testându-și viteza și, puțin câte puțin, devenind parte a baletului letal care susține haita. Ciclul vieții continuă, fragil, dar durabil. Fiecare pui poartă speranța haitei,
Iar într-o lume în care amenințările pândesc la fiecare colț, supraviețuirea chiar și a câtorva dintre ei se simte ca un triumf împotriva tuturor obstacolelor. Dar supraviețuirea nu este niciodată garantată. Indiferent cât de mult îi pasă Haitei de puii săi, natura este mereu la pândă. Iar rivalii nu sunt niciodată departe. În inima savanei, aerul rezonează adesea cu sunete care nu au nicio legătură cu mormăielile luptei sau cu strigătele urmăritorilor. În schimb, este plin de urlete ascuțite, lătrături și foșnetul unor labe prea mici pentru a reprezenta o amenințare reală. Încă. Aceștia sunt urmașii câinilor sălbatici din Africa, iar ceea ce la prima vedere pare a fi haos este de fapt însăși temelia supraviețuirii. Din momentul în care părăsesc bârlogul, acești pui își transformă lumea într-un loc de joacă. Trag de urechi, ciugulesc cozi, se luptă cu frați de 2 ori mai mari decât ei și se prăbușesc în grămezi încălcite de blană și praf. Dar acestea nu sunt farse degeaba. Fiecare cădere, fiecare atac simulat, este o repetiție atent planificată. Aici, în teatru, ei învață rolurile care într-o zi vor decide soarta Haitei. Și frații mai mari se leagă, tolerând dinții ascuțiți de cățeluși și ambuscadele stângace. Această echipă de bone îi oferă femelei alfa un răgaz în timp ce îi învață pe pui disciplina în cadrul ierarhiei Haitei. Un pui ar putea încerca să-l provoace pe un frate mai mare și, deși de obicei se termină cu înfrângere, lecția este neprețuită. În sălbăticie, prea multă încredere în sine poate fi mortală. Curând, jocurile evoluează. Un băț devine o antilopă imaginară. O urmărire prin poiană devine un antrenament pentru urmărire. Pui învață să flancheze, să se coordoneze, să interpreteze indicii subtile din postură și sunet. Ceea ce începe ca o urmărire în jurul bârlogului este prima schiță a formațiunilor de vânătoare legendare, pe care, în doar un an, le vor recrea în realitate. Chiar și greșelile lor sunt vitale. Un cățeluș care se împiedică în timp ce aleargă învață să-și mențină echilibrul. Cine ezită învață prețul indeciziei. Fiecare cădere, fiecare șmecherie la înfrângere îi pregătește pentru realitatea necruțătoare care pândește în spatele siguranței bârlogului. Și nu există un profesor mai bun decât Haita însăși. Adulții care se întorc de la vânătoare regurgitează adesea mâncare pentru pui, un gest de afecțiune. Da, dar și un moment ritualic. Pui îi înconjoară, lătrând frenetic, testându-le răbdarea și învățând respectul. Acest schimb delicat subliniază un adevăr mai profund. În viața unui câine sălbatic, nimeni nu supraviețuiește singur. În timp, vânătorile simulate devin mai lungi, iar jocurile devin mai intense. Jocul prăfuit al tinereții se consolidează treptat în forță, reflexe și disciplină. Iar când Haita părăsește în sfârșit bârlogul, aceiași pui vor alerga alături de cei mai în vârstă, încetând să mai fie jucători și devenind actori în lupta eternă dintre prădător și pradă. Joaca este școala lor. Râsul, sub forma unor urlete și lătrături vesele, este primul lor limbaj. Iar supraviețuirea, dură, nemiloasă, dar profund frumoasă, este lecția finală înscrisă în fiecare cădere și goană. Adolescența câinelui sălbatic african este o perioadă de transformare, când zilele de joacă în bârlog fac loc realității dure a supraviețuirii. În jurul vârstei de 1 an, pui, odinioară dependenți, încep să își asume rolul de vânători. Îi însoțesc pe adulți la vânătoare adevărate, testându-le rezistența, ascuțindu-le instinctele și, uneori, învățând pe calea cea grea că prada nu cade întotdeauna atât de ușor. Însă, adolescența nu înseamnă doar să devii vânător mai bun. Este vorba și despre a învăța unde le este locul. Haitele nu pot găzdui un număr tot mai mare de guri, iar câinii tineri se confruntă cu inevitabilul, dispersarea. Când ajung la maturitatea sexuală, de obicei între 2 și 3 ani, masculii sau femelele, în funcție de structura Haitei, trebuie să părăsească Haita din care provin. Este un exil dulce-amar. Părăsesc siguranța legăturilor familiale,
ghidați doar de instinct și curaj, pentru a-i căuta pe alții care au fost și ei expulzați. Acești tineri rătăcitori se unesc adesea, formând coaliții care plutesc prin savană. Călătoria este periculoasă. Leii, hienele și chiar foametea îi amenință. Mulți nu supraviețuiesc, dar cei care supraviețuiesc se pot contopi cu alți nomazi, creând noi haite și asigurând continuitatea speciei lor. Acest sistem de dispersare, deși nemilos, previne consanguinizarea și răspândește puterea genetică în rândul populației de câini sălbatici. Adolescența în lumea câinilor sălbatici africani nu este doar un capitol, este un creuzet. Pune la încercare loialitatea, curajul și rezistența. De la cățeluș, jucăuș, la rătăcitor singuratic, fiecare câine transmite lecțiile dure ale supraviețuirii viitorului speciei sale. Pentru câinele sălbatic african, supraviețuirea nu se rezumă doar la prădători, la politica haitei sau la succesul vânătorii. Cea mai mare provocare vine adesea din ceva mult mai amplu și mai puțin previzibil: anotimpurile în sine. În sălbăticia africană, calendarul nu este marcat de luni, ci de nesfârșitul conflict dintre anotimpurile ploioase și secetoase. Fiecare aduce propriile binecuvântări, propriile pericole și propriile teste de rezistență. Când sosește sezonul ploios, acesta vine ca un mare suspin din ceruri. Ploile torențiale transformă pământul arid într-o pătură verde. Râurile se transformă în torenți furioși, iar prada se împrăștie pe peisajul nou fertil. Pentru câinii sălbatici, această perioadă este atât o oportunitate, cât și o frustrare. Pe de o parte, există o abundență de viață. Turme de impala, gnu și gazele se îngrășă pe iarba luxuriantă. Dar aceeași abundență poate împrăștia prada. Dacă odinioară turmele se adunau în jurul unor adăpători rare, acum se dispersează pe scară largă, făcând vânătoarea o sarcină mai lungă și mai obositoare. Terenul inundat împiedică, de asemenea, mobilitatea câinilor. Râurile străbat terenurile de vânătoare, mlaștinile noroioase le reduc viteza legendară, iar mlaștinile umflate îi obligă să-și schimbe rutele de urmărire. Un câine sălbatic poate fi rapid, dar nu este conceput pentru a înota pe distanțe lungi. Haitele trebuie să se adapteze, învățând noi rute și strategii cu fiecare furtună care transformă terenul. Apoi vine sezonul uscat, un contrast puternic pictat în praf și oase. Râurile se reduc la firișoare, iarba devine fragilă și îngălbenită, iar aerul însuși pare mai rarefiat sub soarele neobosit. Pentru câinii sălbatici, aceasta este o perioadă de oportunități concentrate. Prada, disperată după apă, se adună în jurul găurilor din ce în ce mai mici, atrăgând impala, cudu și zebre la distanță de a fi izbitoare. Vânătorile sunt adesea mai scurte, iar ratele de succes cresc. Dar această abundență are un preț: competiția. Leii și hienele patrulează aceleași surse de apă, ducând la ciocniri violente. O ucidere reușită poate deveni rapid un câmp de luptă, unde câinii sălbatici riscă să piardă totul în fața rivalilor mai mari. Căldura în sine adaugă un alt nivel de dificultate. Câinii sălbatici, înzestrați cu o mare rezistență, își pot urmări prada kilometri întregi, dar în sezonul uscat, soarele de la amiază este neobosit. Pentru a conserva energia, vânătorile au loc adesea în răcoarea zorilor și a amurgului. Chiar și așa, epuizarea și deshidratarea rămân amenințări constante. Puii și membrii mai în vârstă ai haitei sunt deosebit de vulnerabili, uneori forțați să facă călătorii lungi în căutarea umbrei rare și a găurilor cu apă din ce în ce mai puține. Schimbarea anotimpurilor nu este doar fundalul poveștii câinelui sălbatic, ci și personaje centrale. Sezonul ploios îi învață adaptabilitatea, obligând haita să-și extindă teritoriul și să-și testeze creativitatea. Sezonul uscat le ascute instinctele de supraviețuire, amintindu-le că oportunitatea implică adesea vărsare de sânge și riscuri. Împreună, aceste cicluri modelează nu doar ritmul vânătorilor, ci chiar ritmul vieții lor. În cele din urmă, câinele sălbatic african prosperă nu pentru că își domină mediul, ci pentru că învață să danseze cu acesta.
prin inundații, secetă și fiecare schimbare de dispoziție a sălbăticiei africane. În natură, puterea și unitatea sunt scuturi împotriva multor pericole, dar există un dușman invizibil pe care nici cea mai unită haită nu-l poate învinge: boala. Câinele sălbatic african, în ciuda eficienței sale redutabile ca vânător, este tragic de vulnerabil la dușmani mai mici, viruși, paraziți și agenți patogeni care se infiltrează în viața sa ca umbrele în iarbă. Rabia este una dintre cele mai mortale, adesea transmisă de câinii domestici care cutreieră limitele parcurilor. Virusul se răspândește în tăcere, infiltrându-se în sistemul nervos. Pentru un câine sălbatic, rabia nu este doar o condamnare la moarte, ci și o scânteie care poate declanșa o catastrofă în haită. Un singur membru infectat poate răspândi boala rapid, iar în astfel de grupuri unite, supraviețuirea este împletită cu tragedia. Un câine bolnav înseamnă că toată lumea este în pericol. Apoi apare jigodia canină, un alt prădător invizibil. Se răspândește cu o viteză terifiantă, reducând vânătorii odinioară plini de viață la carapace tremurânde. Febra, tusea și convulsiile paralizează chiar și cei mai puternici. Pentru o specie atât de dependentă de rezistență și coordonare, jigodia îi privează de însăși esența existenței lor. Unele haite dispar complet în câteva săptămâni, șterse nu de gheare sau foame, ci de un ucigaș invizibil. Paraziții adaugă încă un nivel de dificultate. Căpușele se atașează de blana lor, lipitorile de piele, iar viermii intestinali le secătuiesc de energie. Fiecare mușcătură, fiecare scurgere le secătuiește energia puțin câte puțin, lăsându-le vulnerabile la epuizare și marcând diferența dintre o vânătoare reușită și un eșec. Ceea ce face ca această fragilitate să fie și mai sfâșietoare este populația mică de câini sălbatici. Cu mai puțin de 7.000 de exemplare rămase în sălbăticie, fiecare moarte contează. Bolile nu numai că iau vieți individuale, dar pot distruge linii întregi, pot dezintegra legăturile familiale și pot reduce la tăcere teritorii odinioară înfloritoare. Și spre deosebire de lei sau hiene, câinii sălbatici trăiesc atât de strâns conectați, încât atunci când unul suferă, toți suferă. Haitele își îngrijesc bolnavii, aducând mâncare celor prea slabi pentru a se mișca. Dar această compasiune, acest fir frumos de loialitate, poate deveni un blestem, unindu-i pe cei sănătoși și pe cei bolnavi, asigurând că boala dăinuie. Totuși, în această poveste despre fragilitate, există și licăriri de speranță. Conservatorii vaccinează acum câinii domestici la limitele rezervațiilor, creând bariere de protecție împotriva rabiei și jigodiei. Unele parcuri au început chiar să imunizeze direct populațiile sălbatice. O intervenție extraordinară și delicată pentru a proteja unul dintre cei mai amenințați prădători ai naturii. Totuși, bătălia este departe de a fi câștigată. Bolile se adaptează, evoluează și reapar. Iar în peisajul aspru al sălbăticiei africane, linia dintre supraviețuire și dispariție rămâne foarte subțire. Câinele sălbatic african, cu energia sa nemărginită și cooperarea de neegalat, întruchipează rezistența. Dar sub acel exterior vibrant se află o fragilitate constantă, un război invizibil împotriva unor inamici prea mici pentru a fi văzuți. Aici, supraviețuirea nu înseamnă doar urmărirea antilopelor prin câmpiile aurii, ci și îndurarea ucigașilor tăcuți, care pândesc nevăzuți în sânge, așteptând șansa lor de a ataca. Câinele sălbatic african este marcat nu doar de luptele sale cu leii, hienele și cerințele neobosite ale vânătorii, ci și de cicatricile tăcute care vin odată cu simpla existență în sălbăticie. Pentru fiecare urmărire triumfătoare și reuniune plină de bucurie cu haita, există nenumărate momente de durere, epuizare și pierdere gravate în oasele sale. Supraviețuirea aici nu este niciodată garantată, iar câinele sălbatic își poartă fragilitatea ca o umbră. Rănile sunt o companie constantă. Un picior rupt dintr-un salt greșit, o ureche smulsă de lovitura unui leu sau mușcături adânci de hienă. Toate acestea ne amintesc că pericolul pândește la fiecare întâlnire. Și totuși, spre deosebire de mulți prădători care abandonează cei slabi,
Cea mai mare armă a câinelui sălbatic nu sunt dinții sau viteza sa, ci compasiunea sa. Membrii răniți nu sunt abandonați. Haita încetinește pentru a-i găzdui. Hrana este regurgitată pentru cei prea răniți pentru a vâna. Legăturile de afecțiune îi mențin pe răniți în viață, uneori mult mai mult decât ar permite natura. Dar chiar și compasiunea are limite. Foamea este un dușman mai crud decât orice prădător. În timpul sezonului uscat, când prada dispare în teritorii îndepărtate, iar râurile se transformă în paturi de praf crăpate, foamea roade haita. Corpurile lor subțiri se subțiază, ochii devin mai adânci, iar corul odinioară tunător al vânătorii lor se transformă în șoapte de disperare. Puii tineri și bătrânii suferă cel mai mult, victime tăcute ale lipsei. Apoi, există erodarea lentă a vârstei. Durata de viață a unui câine sălbatic în sălbăticie rareori depășește un deceniu. La 6 sau 7 ani, mulți prezintă deja semne de uzură, blană ternă, reacții mai lente, dinți zdruncinați de nenumărate mese rupte din oase, spre deosebire de rudele lor mai tinere, rapide ca fulgerul. Vârstnicii sunt lăsați în urmă, rezistența lor odinioară inepuizabilă fiind secătuită de timp. Unii dispar în liniște, în timp ce alții se luptă să rămână utili, oferind îndrumare prin experiență chiar și atunci când puterile lor slăbesc. Fiecare cicatrice spune o poveste, unele despre supraviețuire, altele despre pierdere. O mamă care șchiopătează pentru viață după ce și-a apărat puii de un leu. Un tânăr vânător, orb la un ochi, dar care încă ține pasul în goană. Aceste semne nu sunt slăbiciuni. Ele sunt mărturia vie a rezistenței, dovada că mândria dăinuie nu pentru că fiecare membru este puternic, ci pentru că fiecare membru aparține grupului. Totuși, cel mai dur adevăr dintre toate este că moartea este întotdeauna aproape. Fie că este vorba de foame, răni sau resemnarea tăcută a bătrâneții, mortalitatea este împletită cu călătoria haitei. Spre deosebire de oameni care jelesc în tăcere, câinii sălbatici își pândesc adesea tovarășii căzuți, încercuind, adulmecând și scâncind ca și cum ar recunoaște sfârșitul. Este o reamintire a faptului că, chiar și în cele mai brutale peisaje, durerea nu este străină, ci universală. Cicatricile existenței nu diminuează importanța câinelui sălbatic african. Îl definesc. Fiecare rană suferită, fiecare bătălie purtată și fiecare pierdere îndurată devine o dovadă a supraviețuirii într-unul dintre cele mai dure medii de pe pământ. Și deși mulți cad, haita se ridică întotdeauna, ducând mai departe poveștile celor care nu au putut. În sălbăticia africană, ierarhia nu este scrisă în lege, ci sculptată în pământ prin putere, dimensiune și supraviețuire. Iar când vine vorba de dimensiune, elefantul nu se compară cu nimic. Elefantul african este gigantul incontestabil al continentului, o creatură a cărei simplă prezență transformă pământul, doborând copaci, croind cărări și creând găuri de apă cu o singură mișcare a colților. Pentru câinii sălbatici, maestrii ai vitezei și ai muncii în echipă, acesta nu este un dușman cu care să se lupte, ci un gigant cu care să se respecte. Imaginați-vă o scenă în zori în delta Okavango. O haită de câini sălbatici avansează, corpurile lor zvelte tăind ceața dimineții. Urechile le tresar, alerte, în timp ce pândesc o turmă de impala care pasc în apropiere. Tensiunea crește. Labele se afundă în tăcere în pământ. Mușchii se încordează ca niște arcuri, când, dintr-o dată, pământul tremură. Zgomotul înăbușit se intensifică și un zid cenușiu iese din ceață. Elefanți. Impalele se împrăștie imediat, ca și cum ar ști instinctiv că vânătoarea s-a terminat înainte de a începe. Câinii se opresc gâfâind cu ochii lor chihlimbari fixați asupra intrușilor. Elefanții mărșăluiesc încet, cu puii lor cuibăriți între picioarele mamelor, trompele legănându-se cu o încredere leneșă. Pentru elefanți, câinii sălbatici nu sunt mai mult decât zgomot de fundal, prădători rapizi și gălăgioși, care nu reprezintă o amenințare reală. Pentru câini, însă, elefanții sunt o barieră mobilă,
o forță de neoprit care le schimbă cursul vânătorii. Această relație nu este definită prin violență, ci prin evitare. Câinii sălbatici, rare ori, dacă nu vreodată, se confruntă cu elefanții. Ei știu mai bine. Chiar și o împingătură jucăușă din partea unui elefant ar putea zdrobi un câine instantaneu. Poveștile ghizilor și rangerilor povestesc despre câini prinși accidental sub picioarele lor, corpurile lor fragile neputând face față masivității giganților. O singură lovitură de trompă poate face un câine să se prăbușească, amețit și mutilat. Și astfel, câinii își arată respectul în cel mai simplu mod posibil, păstrând distanța, dar nu este întotdeauna unilateral. Elefanții, în special matriarhele protectoare, nu le plac prădătorii care le pândesc pui. În multe ocazii, au fost văzuți strâmbițând tare, năvălind în turme, împrăștiindu-le ca frunzele într-o furtună. Câinii sălbatici, în ciuda curajului lor atunci când sunt confruntați cu hiene sau lei, știu că este mai bine să nu provoace mânia matriarhei. Se retrag repede, cu cozile băgate între picioare, regrupându-se departe de turmă. Totuși, elefanții pot fi și aliați accidentali. În perioadele de secetă, când adăpăturile se reduc la bălți noroioase, aceștia sapă pământul cu colții și trompele, extragând rezerve ascunse de apă. Câinii sălbatici precauți, dar vicleni, se strecoară adesea după ce giganții și-au potolit setea, lingând bălțile puțin adânci care au mai rămas. În acest fel, giganții îi hrănesc fără să știe pe vânătorii mai mici. Relația lor este distantă, uneori ostilă, alteori benefică, întotdeauna respectuoasă. Câinii se mișcă cu agilitatea umbrelor, scăpând rapid când elefanții se apropie prea mult. Elefanții, la rândul lor, înaintează indiferenți, conștienți că în lumea lor doar mărimea domnește supremă. Pe marea scenă a Africii, câinii sălbatici și elefanții joacă roluri foarte diferite. Unul este un strateg rapid, care supraviețuiește prin viteză și cooperare. Celălalt este un arhitect colosal al pământului, supunând râurile și pădurile voinței sale. Când drumurile lor se intersectează, nu există nicio luptă, nicio competiție pentru dominație, ci doar o recunoaștere tăcută a echilibrului puterii. Și în acest echilibru rezidă frumusețea naturii sălbatice, prădători, pradă și giganți, coexistând într-un dans etern și delicat. Prin câmpiile nesfârșite ale Africii, cutreieră marile turme de gnu, zebre și gazele. Ele sunt inima savanei, combustibilul care menține motorul vieții în funcțiune. Fără ele, prădătorii ar dispărea, vulturii ar muri de foame și chiar iarba și-ar pierde scopul. Ungulatele sunt mai mult decât pradă, ele reprezintă ritmul naturii. La prima vedere, gnuii par aproape comici, cu capul mare, ciufuliți și stângaci. Dar în realitate, ei reprezintă coloana vertebrală a ecosistemului african. În turme de sute, uneori mii, ei fac ravagii prin savană ca niște furtuni vii. Pentru câinii sălbatici, gnuii sunt periculoși, dar irezistibili. Un mascul adult poate înțepa sau călca în picioare un vânător neatent, dar un pui, separat de mama sa în haosul unei năvală, este o altă poveste. Câinii știu acest lucru și așteaptă acea greșeală fatală. Apoi vin zebrele, fantome dungate care sclipesc în ceață. Copitele lor ascuțite și loviturile puternice le fac adversari formidabili. Atacul unei zebre poate rupe oase, iar câinii sălbatici respectă această putere. Rareori, o turmă atacă un adult sănătos, dar un mâns care se îndepărtează prea mult de turmă devine o țintă. Goana este tensionată, periculoasă, iar rezultatul nu este niciodată sigur. Și în final, gazelele, grațioase, delicate, construite pentru viteză. Pentru ochiul neantrenat, ele par de neatins, poezia lor fiind în mișcare. Dar câinii au rezistență, spirit de echipă și o foame care îi împinge dincolo de epuizare. Gazela poate alerga, dar câinii sălbatici pot alerga kilometri întregi până când frumusețea lasă locul oboselii. Totuși, aceasta nu este o poveste despre cruzime. Este ciclul echilibrului. Fiecare pui de gnu pierdut, fiecare mânz de zebră răpit,
Fiecare gazelă împușcată asigură supraviețuirea turmei. Prădătorii îi elimină pe cei slabi, bolnavi, nefericiți. Iarba crește la loc, hrănită de bălegarul turmei și de sângele celor uciși. Roata se întoarce, iar viața este reînnoită. Câinii sălbatici își joacă rolul cu precizie. Nu sunt ucigași necontrolați, ci strategi meticuloși. O singură vânătoare poate însemna diferența dintre supraviețuire și înfometare, nu doar pentru vânători, ci și pentru pui care așteaptă în bârlog. Fiecare ungulat capturat nu numai că hrănește haita, ci îi susține și viitorul. Totuși, relația dintre câinii sălbatici și aceste ungulate nu este una de dușmănie, ci de interdependență. Gnuurile deschid cărări pe câmpii, permițând ierbii noi să încolțească. Zebrele ciugulesc cele mai înalte tulpini, lăsând lăstarii fragezi gazelor. Și împreună, ele mențin echilibrul savanei, care, la rândul ei, îi susține pe vânători. Ungulatele sunt pradă, dar și gardieni ai pământului. Migrațiile lor modelează râurile, copitele lor ară solul, prezența lor menține ecosistemul în viață. Pentru fiecare urmărire, pentru fiecare viață pierdută, există un adevăr mai mare. Câinii și haitele sunt legate printr-un pact străvechi, scris nu în cuvinte, ci în supraviețuire. Și astfel, sub soarele arzător al Africii, goana continuă. Câini și ungulate, prădători și pradă, prinși într-un dans etern în care niciunul nu poate exista fără celălalt. Când ne imaginăm prădătorii africani, ne gândim la lei, leoparzi, crocodili sau chiar lupi pătați. Dar în spatele dramei vânătorilor și confruntărilor se află o armată tăcută, înaripată, solzoasă sau cu 6 picioare, care curăță, echilibrează și menține ecosistemul în mișcare. Pentru câinii sălbatici, aceste creaturi sunt mai puțin concurenți direcți și mai mult arhitecți ai supraviețuirii. Zboară peste câmpii și îi vei observa, vulturi cu spate alb și vulturi cu glugă, maestri ai răbdării. Acești necrofagi sunt oportuniști ai cerului, așteptând ca câinii sălbatici să termine o pradă. La câteva minute după plecarea haitei, carcasa este dezbrăcată până la os. Pentru câini, vulturii nu reprezintă o amenințare. Dimpotrivă, sunt o companie ciudată. Vulturii se asigură că bolile nu se răspândesc pe carcasele abandonate, menținând câmpiile curate. De asemenea, servesc drept faruri. Când vulturii coboară în spirală, alți prădători știu că ceva este mort dedesubt. Într-un fel, ei trădează câinii sălbatici, alertând leii, hienele sau șacalii cu privire la o nouă pradă. Găurile de apă, mai ales în sezonul uscat, sunt atât un dar, cât și o capcană mortală. Lupii pătați beau cu prudență, deoarece un crocodil de Nil ar putea pândi chiar sub suprafața sticloasă. Aceste reptile sunt ucigași oportuniști, capabili să prindă chiar și câini adulți. Dincolo de pericolul direct, crocodilii modelează comportamentul câinilor sălbatici. Îi obligă să fie precauți în jurul râurilor, învățând haitele să prefere traversări mai puțin adânci și mai sigure. Crocodilii și câinii interacționează rareori pentru perioade lungi de timp, dar prezența lor impunătoare influențează deciziile zilnice. La prima vedere, movilele de termite par a fi cu totul diferite de lupii pictați. Cu toate acestea, movilele lor devin fundamentele vieții. Structuri înalte, asemănătoare coșurilor de fum, împânzesc savana, servind drept posturi de observație pentru câinii care caută pradă sau prădători. Movilele de termite abandonate servesc adesea drept bârloguri, în special pentru creșterea puiilor. Acești mici ingineri, care ronțăie iarbă și lemn mort, oferă indirect câinilor sălbatici locuri de reproducere sigure, fortărețe împotriva leilor sau hienelor. Nu toți adepții cu pene sunt grațioși. Barza marabu, adesea numită pasărea îngropătoare, se târăște printre prada sa cu o siluetă fantomatică. Asemenea vulturilor, ei depind de prădători pentru a le face treaba murdară. Pentru câinii sălbatici, aceste păsări nu sunt nici prietene, nici dușmane, dar persistența lor ne amintește de complexitatea supraviețuirii. O singură masă susține nu doar haita,
ci un întreg grup de necrofagi. Insectele reciclează nutrienții, păsările controlează bolile, reptilele impun prudență în apropierea apei, sursa vieții. Deși câinii sălbatici rareori acordă atenție directă acestor creaturi, existența lor modelează mediul în care se desfășoară fiecare urmărire și ucidere. Fără vulturi, bolile s-ar răspândi mai repede. Fără termite, bârlogurile ar fi rare. Fără crocodili, câinii ar putea deveni neatenți în apropierea râurilor. În această pânză împletită, lupii pictați sunt doar un fir, îndrăzneți, vibranți și fragili, ținuți la loc de forțele mai liniștite ale aripilor, solzilor și picioarelor minuscule. A urmări câinii sălbatici africani înseamnă a urmări mișcarea însăși. Nu sunt creaturi statice, nelegate de o singură bucată de savană sau pădure, ci rătăcitori a căror existență depinde de distanță. Sunt nomazi ai câmpiilor, acoperind mai mult teren într-o săptămână decât unele animale într-o lună. Supraviețuirea lor depinde de mișcare, un ritm neliniștit care le definește locul în marea sinfonie ecologică a Africii. Spre deosebire de lei, care tind să marcheze teritorii cu limite bine definite, sau de leoparzi, care se limitează la zone rezervate, câinii sălbatici adoptă o strategie diferită. Ai cutreieră. O haită poate parcurge 20 până la 30 de kilometri într-o singură zi, datorită corpurilor lor suplu și rezistente. Aceasta nu este o chestiune de preferință, ci de necesitate. Stilul lor de vânătoare, urmărirea neobosită, maratonul de rezistență, necesită teren proaspăt, pradă nouă și coridoare largi. Statul prea mult timp într-un singur loc prezintă riscul epuizării. O hartă a Africii dezvăluie eterogenitatea populațiilor rămase. Odată răspândiți pe întreg continentul, câinii sălbatici africani ocupă acum doar fragmente din fostul lor domeniu. Marile turme de gnu din Serengeti, pădurile mopane din Botswana, câmpiile inundabile din Okavango, escarpările stâncoase din Zimbabwe. În fiecare dintre aceste peisaje, haite izolate își întrețin existența. Unele teritorii se suprapun cu lei și hiene, altele se înghesuie în terenuri agricole, unde conflictele umane le amenință existența fragilă. Dar indiferent de locul în care se află, un adevăr îi unește. Mișcarea este viață. Nu pot sta nemișcați. Teritoriul lor nu se măsoară în hectare, ci în sute de kilometri pătrați. O singură haită poate patrula o zonă între 400 și 1000 de kilometri pătrați, în funcție de disponibilitatea prăzii și de condițiile de mediu. Pentru oameni, astfel de distanțe par de neimaginat. Pentru câinii sălbatici, acestea sunt o rutină. Această mișcare neîncetată le modelează structura socială. Puii rămân într-un bârlog doar în primele luni, îngrijiți de frații lor mai mari și păziți cu ferocitate de adulți. Dar odată ce sunt suficient de mari pentru a călători, haita pornește la drum, reluându-și călătoria nesfârșită prin câmpii. Câinii nu cunosc garduri sau proprietate funciară. Singura lor loialitate este unul față de celălalt, față de ritmul colectiv al vânătorii și călătoriilor. Costul acestei vieți nomade este ridicat. Haitele sunt vulnerabile la bolile care se răspândesc de-a lungul coridoarelor de migrație. Riscă să întâlnească lei, hiene sau chiar oameni în timp ce traversează diverse teritorii. Drumurile, gardurile și fermele le fragmentează teritoriile, blocând vastele întinderi de care odinioară depindeau. O haită care nu se poate mișca liber, nu poate supraviețui. Și totuși, există o frumusețe în această rătăcire. Mișcarea câinilor sălbatici împletește ecosistemele Africii. Călătorind atât de departe, își extind influența ecologică pe scară largă. Aici ajută turmele de gazele, acolo presează un grup de impala și lasă în urmă carcasele care hrănesc vulturii și hienele. Prezența lor, deși trecătoare, este resimțită puternic. În multe privințe, câinii sălbatici sunt forța motrice a mobilității savanei. Ei ne amintesc că câmpiile nu sunt statice, ci pline de mișcare, migrație și schimbare constantă. Sunt hărți vii care trasează linii invizibile pe continent cu fiecare călătorie. Pe măsură ce se lasă noaptea peste câmpiile africane,
turma se adună. Se întind, căscă și se cuibăresc unul în semn de salut. Apoi, aproape ca și cum ar fi propulsați de o busolă invizibilă, pornesc la drum. Siluete conturate pe fundalul luminii care se estompează, se îndepărtează întropăit în imensitate. Nomazi ai câmpiilor, mereu în căutarea zilei de mâine. În ciuda strălucirii lor sociale și a priceperii vânătorii, câinii sălbatici africani rămân printre cele mai evazive animale ale continentului. Observarea unei haite în sălbăticie este considerată un privilegiu rar. Chiar și cei mai experimentați rangeri trec uneori ani de zile fără să-i vadă. Sunt rari. Arii lor de răspândire sunt vaste, iar mișcările lor sunt imprevizibile. Turiștii se adună adesea în Africa în speranța de a vedea lei, elefanți sau leoparzi, dar cei care întâlnesc o haită de lupi pictați spun adesea că simt ca și cum ar întâlni fantome vii ale savanei. Această raritate a alimentat folclorul, conferind câinilor sălbatici un statut aproape mistic în tradițiile mai multor culturi africane. În unele comunități, aceste animale sunt considerate semne prevestitoare. Apariția lor bruscă în apropierea unui sat ar putea fi interpretată ca un avertisment de secetă sau ghinion. Alții îi admiră. Munca lor în echipă și cooperarea altruistă sunt un model pentru familiile umane. În sudul Africii, poveștile antice povestesc despre câinii sălbatici, care au fost cândva mesageri ai junglei, însărcinați de zei cu echilibrul vieții prădătorilor și a prăzii lor. Conform unui mit, blana vopsită a câinilor provenea dintr-un foc străvechi. Aceștia mergeau prea aproape de flăcările sacre, iar jarul le lingea blana, transformând-o în pete negre, albe și aurii. De atunci au devenit creaturi ale amurgului, jumătate în lumea oamenilor, jumătate în lumea spiritelor. Nu tot folclorul este atât de romantic. În unele comunități pastorale, câinii sălbatici erau disprețuiți pentru eficiența lor în capturarea animalelor. Uciderea lor cooperativă îi făcea să pară nemiloasă, chiar excesivă, așa că erau uneori prezentați ca simboluri ale lăcomiei sau distrugerii. Totuși, chiar și în aceste interpretări mai dure, puterea lor era recunoscută. Fermierii îi avertizau pe copii să nu se rătăcească prea mult în pădure, avertizându-i că câinii vor apărea în tăcere și îi vor înconjura, insuflând respect prin frică. Lăsând la o parte legendele, realitatea de a vedea câini sălbatici în sălbăticie este suficientă pentru a te impresiona. Când o haită cutreieră câmpiile, culorile lor strălucind în soare, par aproape de altă lume. Spre deosebire de măreția solitară a unui leopard sau de forța brută a unui leu, câinii sălbatici captivează prin unitatea lor. Ei ne amintesc că supraviețuirea nu ține doar de forța individuală, ci de încredere, loialitate și legăturile de rudenie. Pentru triburile locale, câinii au fost adesea reflectări ale vieții umane. De exemplu, poporul Shona din Zimbabwe spunea povești despre câinii sălbatici ca aliații ai vânătorilor. Se credea că o haită din apropiere aduce noroc, asigurându-se că oamenii se vor întoarce cu prada. Alte tradiții sugerau că spiritele strămoșilor ar putea călări cu câinii, veghind asupra descendenților lor din câmpie. Astăzi, aceste mituri nu au făcut decât să adâncească misterul speciei. Pasionații de animale sălbatice care reușesc să le urmărească și să le observe, vorbesc uneori cu respect, ca și cum animalele ar fi decis să se răzvrătească. Rari, enigmatici și înconjurați de folclor, câinii sălbatici africani nu sunt doar prădători, ci și legende care încă dăinuie, cutreierând savana ca niște șoapte din trecut. Câinele sălbatic african, odinioară răspândit pe aproape întreg continentul, este acum pe cale de dispariție. De la peste 1,5 milion de indivizi în urmă cu un secol, populația sa globală a scăzut la mai puțin de 6.000 astăzi, răspândiți în nișe fragile în Africa subsahariană. Acest declin nu se datorează unei singure catastrofe, ci presiunii neobosite a multiplelor amenințări care se suprapun. Însăși, supraviețuirea lor este un joc de noroc zilnic împotriva unor forțe mult mai mari decât ele însele. Una dintre cele mai mari provocări cu care se confruntă câinii sălbatici este pierderea habitatului. Sunt nomazi
și au nevoie de teritorii vaste pentru a-și menține stilul de viață. Dar vastele savane de care depind sunt fragmentate, ferme împrejmuite, ferme în expansiune, sate în expansiune. Fiecare drum construit, fiecare fermă defrișată, le erodează teritoriul. Atunci când terenul este fragmentat, mișcările câinilor sălbatici sunt restricționate, iar structura lor socială delicată are de suferit. O haită care nu se poate mișca liber este o haită care începe să slăbească. Apoi vine conflictul cu oamenii. Pentru crescătorii de animale, câinii sălbatici sunt adesea considerați dăunători, învinovățiți pentru pierderile de animale, chiar dacă studiile arată că aceștia atacă rareori animalele, în comparație cu leii sau hienele. Totuși, percepția devine realitate. Haitele sunt împușcate, otrăvite sau prinse în capcană ca represalii. Un singur act de răzbunare umană poate distruge generații de pui crescuți cu grijă și o întreagă linie genealogică. Câinii sălbatici nu își pot permite astfel de pierderi. Moartea chiar și a câtorva dintre ei ar putea înclina balanța spre dispariție. Totuși, există încă speranță. Conservatorii din întreaga Africă se unesc pentru a-i proteja pe acești vânători extraordinari. În Delta Okavango din Botswana, Serengeti din Tanzania, Parcul Național Kruger din Africa de Sud și în rezervațiile comunitare din nordul Keniei. Haitele de câini sălbatici sunt urmărite, studiate și protejate. Unele programe folosesc zgărzi GPS pentru a le urmări mișcările, asigurându-le protecția împotriva capcanelor și așezărilor umane. Altele mută haitele în rezervații mai sigure, oferindu-le oportunitatea de a-și extinde populația. Campaniile de conștientizare schimbă încet percepțiile, transformând frica și ura în mândrie și protecție. Totuși, cifrele sunt fragile. Fiecare naștere este o victorie, fiecare pui pierdut, un eșec. Lupii pictați trăiesc la o marjă îngustă între supraviețuire și dispariție. Și, pe măsură ce schimbările climatice accelerează secetele, modifică migrațiile prăzilor și stresează ecosistemele, provocările se vor intensifica. Timp de secole, câinele sălbatic african a cutreierat savanele, fiind transformat prin evoluție într-unul dintre cei mai eficienți vânători ai naturii. Astăzi însă, cea mai mare provocare a sa nu mai vine de la lei, boli sau secetă, ci de la noi. În Africa, drumurile le străbat teritoriile, creând bariere invizibile care fragmentează turmele. O simplă autostradă, pentru noi, o simplă fâșie de asfalt, poate fi un dezastru pentru un prădător nomad, care depinde de teritorii deschise, neîntrerupte. Vehiculele iau vieți omenești, în timp ce zgomotul și tulburările le perturbă mișcările și tiparele de vânătoare. Sanctuarele și rezervațiile din sudul și estul Africii au devenit bastioane, adăposturi sigure unde haitele sunt monitorizate, protejate și studiate. Patrulele anti-braconaj, programele de conștientizare a comunității și inițiativele de ecoturism schimbă încet percepțiile. În timp ce câinii sălbatici erau odinioară considerați dăunători, acum sunt din ce în ce mai mult văzuți ca niște comori, emblematice pentru bogăția ecologică a Africii. Viitorul câinilor sălbatici depinde nu doar de peisajele sălbatice ale Africii, ci și de alegerile pe care le facem noi, oamenii. Vom continua să le reducem aria de răspândire, să le otrăvim haitele și să le ignorăm situația dificilă? Sau îi vom vedea pentru ceea ce sunt cu adevărat, simboluri ale cooperării, rezilienței și frumuseții neîmblânzite a savanei? Ce părere aveți? Spuneți-ne în comentarii. Vreți să auziți mai multe despre aceste povești, despre fauna sălbatică? Nu ratați cele mai recente știri despre hienele africane.